Bine ați venit, dragilor, din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă, cuprinsă între 4 mai până pe 10 mai, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și nu pot începe lectura propriu-zisă până nu vă mulțumesc tuturor celor care, ca de fiecare dată, sunteți alături de mine prin intermediul comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar pentru cei care sunteți noi pe acest canal, eu vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, în felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele. Desigur, nu uitați de like, nu uitați de hype, da? O nouă unealtă a YouTube-ului pentru ca voi să vă puteți exprima gratitudinea, mulțumirea, plăcerea la superlativ vis-a-vis de un anumit conținut pe care îl urmăriți implicit conținutul meu. Sunt gratuite, nu costă bănuți, tot ce trebuie este decât dorința fiecăruia. Și acum, dragii mei, haideți să vedem care este energia voastră în această săptămână de mai. Și avem autorecompensă. Ce îmi spune asta? Asta îmi spune că sunteți într-un moment în care vă permiteți în sfârșit să vă bucurați de voi. Vă permiteți în sfârșit să vă recunoașteți propriile merite, poate pentru ceea ce ați făcut, mai ales dacă ați traversat o perioadă de efort susținut sau, nu știu, ați avut mai multe responsabilități. Sunteți într-o săptămână în care pur și simplu vă dați voie să vă relaxați cu un vin bun sau cu o mâncare mai deosebită sau, nu știu, să vă simțiți bine cu voi. Voi să vă răsplătiți pentru tot efortul vostru, pentru toată energia pe care ați consumat-o. Poate, nu știu, vreți să petreceți un timp într-un mod mai liniștit, nu știu, în natură sau... E un moment în care efectiv vrei să te simți bine tu cu tine și cu viața ta. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 4 până pe 10 mai. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Avem vărsător, da, e și zodia vărsător. Avem steaua, 8 de cupe, un 10 de spade, o regină de cupe și surpriza. Avem zodii de aer, aici avem vărsător și zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Zodii care pot apărea în harta voastră astrală, la lună, Venus sau poate în ascendent sau reprezintă chiar anumite personaje din viața voastră. Haideți să vedem acum pe partea profesională. Clarificăm steaua, te rog. Da, ceva care se încheie, o dorință. Mergem mai departe. Sunt multe. Clarificăm 10 de spade, ia să vedem de ce sunteți voi supărați aici, cineva supărat pe voi. Clarificăm 10 de spade, te rog, sunt multe, clarificăm 10 de spade. Tot multe sunt, le las așa, ne uităm imediat la ele. Clarificăm regina de cupe.
Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să luăm cu începutul. Să știți că pe plan profesional apare o schimbare pozitivă, zic. Deci avem roata destinului și steaua. Steaua îmi vorbește de o perioadă care vine după un timp destul de dificil. Ori că lucrurile încep să se îmbunătățească pe planul ăsta profesional. Nu știu, că în sfârșit găsești un job mai potrivit sau unul necesar, sau că în sfârșit îți recâștigi încrederea în propriile tale abilități și te gândești, dom'le, vreau să încep un nou proiect, poate chiar la nivel personal. Chiar există tendința de a vă implica în tot felul de activități care vă plac cu adevărat, iar acest lucru vine după o schimbare bruscă, pozitivă pentru voi prin această roată a destinului care este guvernată de către Jupiter. Apar oportunități neașteptate, o schimbare care apare poate la locul de muncă, ceva se restructurează, dar care poate să-ți aducă un post mai bun, sau să apară tot felul de oportunități neașteptate care vin, nu știu, din colaborarea voastră cu alte persoane, dar sunt lucruri noi, sunt lucruri diferite, poate față de ce făceați până acum, așa că nu uitați totuși să fiți flexibili, dar e ceva ce e pe sufletul vostru, e ceva ce voi v-ați dorit și de obicei atunci când apar situații noi, cum ar fi, nu știu, schimbarea locului de muncă, că te muți într-un alt oraș pentru o ofertă mai bună, lucrurile astea totuși cer ca voi să fiți, să gândiți și să acționați un pic mai flexibil, dar este ceva care e cam pe sufletul vostru, cam pe ceea ce voi v-ați dorit, mai ales că dacă vine după o perioadă de, cum să spun eu, de agitație, de o perioadă destul de dificilă. Pe partea bănuților, lăsați în urmă ce? Ia să vedem ce lăsați voi în urmă. O situație financiară care poate anumite cheltuieli, anumite pierderi, că poate ai renunțat la nu știu ce contract financiar sau nu știu, să declanșeze în tine o reevaluare a unei situații financiare în ideea de a vedea, domne, mai ce fac, mai merită să continui sau nu. Există această acțiune de a vedea exact ce vei face ori cu o anumită sumă de bani, ori cu o anumită situație legată de bani. Avem un 3, ce declanșează acest lucru? Un 3 de bâte. 3-ul de bâte pe parte financiară spune că există un proiect în plină desfășurare. Posibil să primești niște câștiguri în urma unei afaceri proprii pe care tu ai început-o, nu știu, poate online. Sau ai o afacere în care vinzi ceva, un produs pe care tu îl produci. Pe de altă parte, vrei să te extinzi și atunci este firesc să apară acest top de cupe. Când vrei să te extinzi, trebuie să vezi unde mă focusez, unde îmi bag banii foarte mult și unde trebuie să renunț. Da? De aici apare această reevaluare, care, desigur, poate să ne vorbească și de o nouă colaborare pe care voi o puteți avea cu alte persoane care vin poate de departe, o colaborare care vă va face să renunțați la ceva legat de bani. Dar să știți că nu e rău până la urmă, pentru că încep să-ți dai seama cam ce merge, ce nu merge. Continui tot ca până acum sau schimb abordarea într-o altă direcție, pentru că 3-ul de bârtei este totuși o carte care arată expansiune, da? Arată oportunități vizibile și un posibil progres. Dar desigur depinde de fiecare dintre voi cum veți acționa. Ce este interesant cu acest 10 de spade pe partea cuplului, la voi, dragilor,
Este foarte interesant. Există aici lucruri care nu s-au spus, care s-au ținut pentru sine, nu știu dacă la voi sau la partenerul vostru, din cauza unui interes material, nu s-au spus anumite lucruri. Și ce este foarte interesant aici, că va trebui totuși să se ia o decizie, dar o decizie care vouă nu o să vă prea placă. Haideți să vă spun așa foarte pe scurt, știți cum e, că parcă nu are cum să meargă totul bine peste tot, undeva trebuie să mai existe și provocări. Acest 10 de spade îmi poate vorbi de situația în care puteți să traversați niște momente de criză. Există anumite suferințe emoționale la unii din voi. Cine se regăsește? Există o anumită dificultate de a trece peste lucruri care nu s-au spus. Nu s-au spus pentru că nu s-a vrut să se piardă ceva sigur. Și lăsând asta la o parte, asta duce la o decizie. O decizie, cum să spun eu, destul de grea. De ce? Pentru că poate ori voi, ori perechea voastră, de multe ori a evitat să aveți confruntări directe, dar care erau necesare, dar pe care voi le-ați evitat, ori perechea voastră, în ideea, știi, hai să nu stricăm armonia. Și ați evitat anumite discuții serioase, necesare, din această cauză, pentru a nu strica oarecum liniștea cuplului. Doar că aici cu magicianul se întâmplă ca, nu știu, acum eu spun, nu trebuie să simtă nimeni jignit de absolut nimic. Pentru că vorbim de două energii, a voastră și a perechii voastre. Există cineva care a devenit poate un pic manipulator, încercând într-un fel sau altul poate să-și controleze partenerul, sau unul dintre voi a devenit prea concentrat pe propriile nevoi și a cam uitat de partener. Iar lucrul ăsta duce la acest 10 de spade. Duce, posibil să fie vorba, cum am mai spus, chiar și de ceva material, ideea de a nu renunța, de a nu pierde ceva material, dar sunt lucruri care nu s-au spus. Și atunci, în momentul în care apare o distanță, logic, nu discutăm azi, nici mâine, apare această distanță care de multe ori e greu de înțeles, atât pentru voi, poate cât și pentru partenerul vostru. Și face ca unul dintre voi să vă retrageți prea mult și să nu mai comunicați unul cu celălalt. Iar atunci când lucrurile se strâng prea mult și încep să se comunice, să spunem, cuvintele dor. Și cuvintele dor poate mai mult decât o anumită acțiune în sine. Pentru că aceste cuvinte rămân în timp, rămân în memoria voastră. Acum, știți cum e cu 10-le ăsta de spade? Nu știu dacă Zodie Vărsător vă spune ceva. Am văzut-o chiar și la începutul lecturii, apare și cu acest 10 de spade și pe lângă el avem Gemeni. Avem Gemeni și cam atât. Ideea care este că e posibil în această săptămână să încercați oarecum să vă eliberați de toate aceste lucruri, să conștientizați poate ce nu mai funcționează în viața voastră sentimentală de cuplu și poate să vă deschideți, să gândiți și un nou început.
În mare parte, se pare că veți trage o concluzie. Veți trage o concluzie inevitabilă, posibil chiar dureroasă, dar necesară pentru a putea începe ceva nou. Pentru că 10 de spade nu arată decât durere, arată eliberare. Eliberare și concluzii necesare pe care voi va trebui să le trageți singurei și să le evaluați rând pe rând, în așa fel încât să vedeți ce fac. Închei acest capitol dificil, mai se poate continua, nu se mai poate continua. Poți depăși acest moment de criză. E ca și cum ai zice, trec printr-o despărțire dureroasă sau închei capitolul dificil și ca să o iau de la zero. Asta depinde foarte mult de voi. Oricum, din câte vedem aici, simțiți nevoia de a conta. Voi să contați. Asta este de fapt această energie. O săptămână în care vă gândiți un pic mai mult la voi. Cei care sunteți singuri, în schimb, avem zodia Rac și alte zodii de apă. Deci Rac, Pești sau Scorpion. La voi, dragilor, voi sunteți foarte empatici în această nouă săptămână de mai. De ce? Pentru că simțiți că atrageți oameni care vă respectă, oameni empatici, oameni care apreciază sensibilitatea voastră, felul în care voi vă înțelegeți, mai ales dacă aveți și întâlniri cu anumite persoane. Descoperiți poate că aveți cam aceleași valori ca respectivele persoane. Da? Puteți avea acea conexiune sinceră. Da? Sunteți în o intuiție care vă funcționează, mai ales dacă aveți ca și ascendent zodii de apă, Rac, în mod special, sau Pești și Scorpion. Luna îmi vorbește de lucruri romantice. În această conjunctură, în această situație, ne vorbește de lucruri romantice, întâlniri posibil romantice. Sunteți un pic luați de val, ca să spunem așa. De ce? Pentru că atrageți și voi, dar și voi puteți fi atrași de oameni misterioși, oameni posibil greu de înțeles la prima vedere. E posibil chiar să vă fure un pic peisajul, să spunem așa, și să idealizați deja o persoană recent cunoscută, fără să o cunoașteți prea bine. E o combinație așa de un aer romantic pe care dacă nu veți ști să-l coordonați foarte bine, puteți cădea foarte bine în extrema cealaltă și să începeți să vă formați tot felul de așteptări nerealiste, da? Așa că totuși aveți așa o latură mai sensibilă în această săptămână, cei care sunteți singurei. Așa că totuși romantism, dar voi sunteți o zodie de pământ. Așa că rămâneți totuși cu piciorușele pe pământ. Care este surpriza? Surpriza pentru voi, să știți că vine în mare parte pe plan profesional și am văzut acest lucru cu acest as de bâte. Avem... Să știți că această ofertă care vouă vi se face nu vine singură. Vor exista și anumite voci care, dacă nu sunteți atenți, chiar vă pot atrage în niște conflicte care nu vă ajută cu absolut nimic. Cel puțin pe voi nu vă ajută cu absolut nimic. Nu știu, dacă
Este cineva foarte orgolios, foarte mândru, foarte invidios de-al minteri, care e posibil să vă ceară tot felul de păreri, opinii, chipurile, sfaturi, dar bine ar fi ca voi să fiți un pic atenți și să fiți un pic mai moderați. Nu știu dacă zodia Săgetător vă spune ceva, dar să fiți un pic mai moderați pentru că și să vă adaptați. Este o colaborare de care voi chiar puteți profita foarte bine de ea. Dar folosiți-vă istețimea. Folosiți-vă istețimea, inteligența și nu vă grăbiți. Nu vă grăbiți. Moderația în această situație, aș spune că voi trebuie să fiți foarte abili, mai ales la nivel de mental. Pentru că, cum am mai spus aici, e posibil ca cineva să încerce să vă atragă într-un conflict care nu vă aparține. Da? Ori asta, ori să vă atragă în ceva care pentru voi nu e foarte benefic. Cunoașteți-vă interesul cu atât mai mult cu cât unii dintre voi posibil să aveți și vreun ascendent în Săgetător. Moderația nu e doar de a avea răbdare. Moderația ne poate vorbi și de compromisuri. Ne poate vorbi și de a evita discuții, tensiuni. Da? Nu vă neglijați propriile voastre nevoi sau nu acceptați compromisuri care pe voi vă trag în jos, vouă nu vă fac mare bine. Asul de bâte, să știți că este un început foarte plin de energie. Indiferent de ce plan al vieții vorbim, cu precădere este pe parte profesională și financiară, cu precădere. Dar de asemenea putem vorbi și de o atracție intimă, pe plan sentimental foarte puternică, o chimie. Așa că se poate aplica foarte bine și pentru cei singuri. Dar tind să cred că veți acționa cu diplomație, cu istețime, inteligent, pentru că de fapt asta este ideea. Și lucrurile chiar pot merge în direcția pe care voi vă doriți și să obțineți această autorecompensă, să vă mulțumiți pe voi și ceea ce voi vă doriți. Haideți să vedem care e mesajul important pentru voi în această săptămână și avem dansul etern. Aici vorbim despre un flux continuu de schimbări, de mișcări, unde cred că cel mai bine este ca voi să încercați să vă adaptați, să mergeți cu ritmul, da? Și nu împotriva lui. Nu este o perioadă în care voi să forțați lucrurile. E o perioadă în care cumva luați situațiile așa cum vin. Și asta chiar poate să vă ajute să descoperiți că lucrurile cumva se așează mai ușor decât dacă le-ați forța sau dacă ați încerca să le controlați. Sau dacă, nu știu, ați consumat mai mult efort decât în mod normal. Este să fiți calmi, da? Lăsați lucrurile să curgă, acționați din mers, fiți flexibili și vedem acest lucru cu moderație aici, dar desigur nu vă pierdeți nici atenția, nu vă lăsați purtați de cam tot ce zboară se și mănâncă. Da? Este o săptămână în care puteți obține lucruri care vă plac, puteți voi să vă simțiți mulțumiți cu ceea ce faceți, cu ceea ce obțineți,
dar în același timp nu trebuie să coborâți garda. Da, trebuie să fiți, să o faceți, cum să spun eu, nu neapărat violent sau agresiv, să o faceți, să o lucrați mental, diplomatic. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această primă săptămână întreagă de mai. Eu vă mulțumesc tuturor că ați fost alături de mine, iar până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.